Stimați reprezentanți mass media, onorată dear asistență, representatives of bine the ați media, venit la dear ladies and gentlemen, briefingul nostru welcome to de our azi, briefing. pe o temă So importantă pentru it is, țară. it concerns an important Am mai topic spus și cu for alte our country, ocazii, as I said before, programul cu on Fondul other Monetar occasions. Internațional Our agreement pentru with the Moldova este IMF unul fundamental. is fundamental for Moldova. Suntem We are recunoscători grateful că înainte de orice that bani, the Fondul Monetar International Internațional Monetary Fund ne-a acordat has un credit given de us a încredere, credit of trust. pentru că acest program cu Fondul Monetar When we reached Internațional this ne-a arrangement, permis să deblocăm și finanțările because din this exterior, allowed să us revenim la to bună relație unlock cu partenerii external noștri de funding, and dezvoltare. also it helped us to Odată pentru revive că our relations with our acest development program cu partners. fondul ne oferă So this fund o sumă de gives 180 us de milioane de dolari. Acești bani access sunt to folosiți about pentru promovarea $180 million, reformelor, and this money is dar going to și be used pentru to promote consolidarea reforms economiei and naționale to și strengthen our stabilitatea national financiară. economy, but also to ensure În al doilea financial rând, stability of the acordul country. cu Fondul Monetar Secondly, the Internațional este agreement with the important pentru IMF noi, is important deoarece for us este gândit because it în has been sensul designed disciplinării noastre as a means to macroeconomice. enhance Iar macroeconomic această discipline. rigoare este discutată și And promovată this în is a requirement astfel de which runde has been de discussed evaluări din partea and fondului. Și has în been agreed continuare, upon cu plăcere during vreau such să-i ofer reviews by the cuvântul IMF. șefului Now it Misiunii gives me Fondului great pleasure Monetar to pass the floor Internațional to the new pentru Moldova, IMF domnul Mission Ben Chief, Kelmanson. Mr. Ben Kelmanson. Thank you very much, Mr. Vă Prime mulțumesc Minister. It's a foarte pleasure mult, to be domnule here. prim-ministru. Îmi face o deosebită plăcere să fiu aici. Bine ați venit. Numele meu este Ben Kelmanson, după cum a menționat și domnul prim-ministru. Sunt nou șef al misiunii FMI pentru Republica Moldova. Mă bucur foarte mult să fiu aici. Este prima mea vizită la Chișinău, este prima mea vizită în Republica Moldova și chiar a fost o plăcere să fiu aici. În primul rând vreau să vă mulțumesc, domnule prim-ministru, pentru timpul acordat și pentru ospitalitate. De asemenea, să exprim aprecierea atât din numele meu personal, cât și din numele echipei pentru cooperarea excelentă pe care am avut-o cu dumneavoastră și cu echipa dumneavoastră. De asemenea, să vă mulțumesc pentru profesionalismul și abordarea constructivă a dumneavoastră și a echipei din partea Republicii Moldova. La finele acestei misiuni vreau să fac câteva remarci. Aceste remarci vor fi disponibile la finele acestui briefing pe website-ul nostru în 3 limbi. Deci mă bucur să anunț că misiunea FMI și autoritățile Republicii Moldova au ajuns la un acord la nivel de personal în contextul primii evaluări a programului sprijinit de către FMI. Acest acord la nivel de personal urmează să fie aprobat de către conducerea FMI și Consiliul Directorilor Executivi. Consiliul Directorilor Executivi va analiza raportul misiunii în luna aprilie, după ce autoritățile Republicii Moldova vor implementa un șir de acțiuni prealabile. În urma finalizării evaluării acestui program, Republica Moldova va putea accesa 15,7 milioane de drepturi speciale de tragere. Autoritățile Republicii Moldova au înregistrat în continuare progrese în eliminarea vulnerabilităților persistente de mult timp în sectorul financiar bancar și implementarea reformelor structurale. Eforturile depuse au contribuit la restabilirea stabilității financiare, s-a înregistrat o restabilire a creșterii economice. Prognozăm o creștere economică mai mare decât s-a anticipat, de 4,5% în 2017. De asemenea, vor fi continuate cu fermitate eforturile de reabilitare a sistemului financiar bancar, inclusiv perfecționarea guvernării și îmbunătățirea situației financiare a băncilor comerciale, precum și fortificarea cadrului de reglementare și supraveghere, care este esențială pentru creșterea economică și crearea locurilor de muncă. Politica monetară promovată se axează în continuare pe obiectivul menținerii stabilității prețurilor în contextul unui regim flexibil a ratei de schimb. Pentru a atinge obiectivul propus, Banca Națională a Moldovei trebuie să perfecționeze în continuare cadrul de ținere a inflației prin consolidarea procedurilor operaționale, dezvoltarea capacităților de prognozare și îmbunătățirea comunicării eficiente privind politicile promovate. În afară de aceasta, BNM trebuie să fie gata să năsprească politica monetară. De asemenea, autoritățile trebuie să continue să lucreze și vor continua să lucreze asupra soluționării problemelor arieratelor acumulate în sectorul energetic și perfecționarea metodologiei de calculare a tarifelor. De asemenea, va fi elaborat documentul de dezvoltare economică care să fie în conformitate cu obiectivele de dezvoltare durabilă a ONU. Aceste runde de evaluări sunt
Thank you very much. These rounds of reviews are scheduled to take place once every 6 months, and they motivate us. They motivate us to deliver on our commitments when we have signed the agreement with the IMF. So I'm happy that this visit, by and large, has been positive for Moldova, even if there is always something to improve. So looking forward, we will have to make equally consistent efforts to meet our commitments under the deadlines which have been agreed upon with the IMF team. We are determined to implement the measures we have agreed upon, even if they are painful sometimes and they make us get outside of the comfort zone, but ultimately they are to our benefit. I would like to thank you all, to thank the IMF team, and to thank my colleagues from the government for their work over the past 2 weeks. So in the discussions that we had during the first review, we have seen that we are making progress, which is very encouraging. So I would like to highlight some of the agreements that were reached in the area of energy, banking, and of fiscal area. First, I would like to mention the improvement of the macroeconomic indicators, projections, which were agreed upon with the IMF. So, and Mr. Kelmanson referred to those projections. So the GDP for 2017 was set at 4.5%. This is compared with 3%, which was used in the 2017 budget. Moreover, the GDP growth for 2016 is going to be about 4%. This is very good news. At the end of 2016, we managed to reach a lower level of inflation. This is the lowest level of inflation that we have recorded over the past several years. It dropped from 13.5 in 2015 to 2.4. Our objective for this year is to maintain inflation within the target range of the National Bank. Also, experts have estimated that our exports will grow by 10%, our imports will grow by 8%. The average monthly nominal wage in the national economy in 2017 will amount to 5,600 lei, which is by 10.1% higher than in 2016. Well, these projections are quite encouraging, and therefore we're quite optimistic when it comes to 2017. And we believe that we have good reasons to be optimistic. The higher than expected growth this year will help us to generate higher revenues, and this in turn will help us to support more investments. Also, we have agreed that a priority going forward will be the approval of an economic development document that will be developed by mid-March. And this economic development document will be used as basis for updating our national development strategy, Moldova 2020. These targets also will reflect the sustainable development goals under the 2030 agenda. Well, also, we have discussed the structural reform measures and measures to improve the situation in the energy sector. Also, the power and heating tariffs will be reviewed and adjusted in strict compliance with UNRWA's tariff-setting methodologies to allow for cost recovery, in particular for the recovery of operational costs, also to cover investments, often with funds from external donors, but also it should help us to recover the losses and those financial deviations that have been built up during 2011-2015. The World Bank and the energy community will provide technical assistance to this end. As regards the fiscal sector, the budgetary sector, we are committed to maintain and develop our social assistance system and earmark budget funds to support vulnerable households. Also, the government will further support the enhancing of banking
by enhancing banking transparency. The key priority for economic growth is to enhance economic governance and transparency. Also, we have committed to take firm action to address poor governance and corruption in a number of areas, including so we are committed to do a better job with the enforcement of the law and to ensure the efficiency of the judiciary. These actions are needed to restore public trust and confidence in the government, but also to encourage foreign investments and with a view to support sustainable economic growth. We are committed to continue with the implementation of reforms, aiming at greater independence, efficiency, transparency, and accountability of the justice sector and of the anti-corruption agencies. I once again would like to thank our colleagues from the IMF for this high-quality visit, and also to thank you all for your attention. Thank you.